Echipați cu două drujbe, patru securi și cinci topoare, oamenii au încărcat materiale lemnos în cinci căruțe. Echipajul de intervenție rapidă din cadrul poliției locale, aflat într-o misiune de menținere a ordinii și liniștii publice, s-a sesizat despre faptul că 11 persoane tăiau copaci în curtea unei vechi întreprinderi. La cine luați lemnul? De acolo, scoate în creangă, de acolo. Și prima dată când mergeți? Nu, am mai fost o într-o zi. Am venit și noi la lemn, că am văzut toată lumea. Hai să mergem și noi să aducem de-a focul. Toți a intrat acolo. Hai să mergem și noi. Dar știa cu Eliziera? Nu știm, toți am văzut că era. Hai să mergem și noi. Hai să lemn, să aducem și noi. Astea-s lemne, creangă, ce asta văd că stăiați cu drujba. Da, am văzut că toți stăiați. Am stăiați și noi. Aveți permisiunea proprietarului de a intra acolo? Nu, dar mă nu am creangă. Păi puteți așa intra oriunde ca să luați creangă? Cum? Nu, dacă asta iese creangă de adunat, ce putem să facem noi? Da, am furat, am tăiat, uitați-vă în căruță, nu-i, nu-i tăiat. Cele cinci căruțe încărcate cântăreau aproximativ 1500 de kilograme, iar împreună cu materialul lemnos au fost lăsate în grija paznicului Ecosal. Persoanele în cauză au fost conduse la sediul poliției locale Galați pentru întocmirea actelor constatatoare. Cercetările au continuat la secția numărul 4 poliție.